Salut! Mă numesc Daniel și sunt din Arad. De meserie sunt sculptor, dar în prezent fac fotografie. Am și un site www.fotolumierea.ro. Am fost interesat de informațiile conținute în cursul BlockSense din mai multe motive. În primul rând, site-ul meu este pe platformă WordPress. Am încercat și de fapt am folosit mai multe plugin-uri atât pentru optimizarea site-ului, pentru motoarele de căutare, cât și pentru designul propriu-zis și funcțiile necesare. Însă uneori este dificil să înveți folosirea unei platforme gen WordPress fără să participi la un curs sau pur și simplu de unul singur. În plus, ideea de a folosi AdSense pentru a câștiga niște bani, practic pe baza unor informații pe care deja le cunoști, de multe ori nu te mai costă decât un pic de timp ca să ți le ordonezi și să le pui la dispoziția altora, mi se pare o idee foarte practică, foarte bună. Mi-a plăcut cursul BlockSense pentru că a abordat tema aceasta dintr-o perspectivă practică. E adevărat, și informațiile de ordin teoretic nu au lipsit, au fost destul de bogate, dar exemplele, capturile de ecran și alte informații cu caracter practic m-au ajutat să înțeleg pas cu pas cum pot fi obținuți bani găsind o nișă, făcându-ți un blog, aducând trafic și așa mai departe. Ce este unic în BlockSense? În primul rând, cantitatea de bonusuri, ca să spun așa. Niciun alt curs pe care l-am făcut sau niciun alt material educațional nu a cuprins atât de multe bonusuri cu adevărat valoroase. Adică nu materiale sau informații pe care le-ai fi putut obține cu un pic de efort și din altă parte, ci chiar informații valoroase pe care Tudor le-a acumulat probabil într-o perioadă destul de lungă de timp. Cred că sunt și alte caracteristici unice ale cursului BlockSense. Faptul că îți dă timpul necesar să pui în practică lucrurile predate. Mi-a plăcut că Tudor putea să organizeze materialul în multe alte modalități. De exemplu, să ți-l dea totodată sau o dată pe lună, dar faptul că l-a dat în fiecare săptămână, ne-a dat o lecție, plus de multe ori bonusuri, te ajută să asimilezi materialul fără să fii stresat că n-ai avut timp să îl parcurgi sau să exersezi ceea ce învățai. Dacă vei mai scoate un curs, Tudor, aș putea fi interesat de el. Totul depinde de domeniul pe care se va concentra cursul respectiv. Nu aș putea spune nimic despre suport pentru că nu am avut întrebări. Eu deja aveam o serie de cunoștințe despre optimizare SEO, despre internet, pagini web și așa mai departe, care mi-au permis să înțeleg foarte bine materialul predat. Dacă aș recomanda cursul BlockSense prietenilor? Da, dacă vor să se apuce serios de treabă, adică să caute câteva nișe cel puțin și să creeze niște bloguri, cred că cursul acesta este indispensabil dacă vrei să câștigi timp și dacă vrei să ai succes. Da, apreciez foarte mult acest curs, mă bucur că l-am achiziționat și Tudor, îți doresc mult succes în continuare.